Tu ești miezul, tu ești coaja. Pleacă de aici. Du-te! Du-te și lasă și pe Bisisica. Hai, Bisisicu, hai și tu. Du-te! Ia uite, papi, uite-te și tu la el. Uite-te și tu. Să mănânce numai el. Ăsta. Du-te de aici. Hai, luați și mâncați. Lăsați-l. Stai la colț. Salutare! Eu mă numesc Salutare. Sofia, Tina, Bisisica, Sabrina și Fiorosu. Salutare! Eu sunt Kevin. Și-am venit să dau la căprițe. A, uite, a venit. A venit, dragul de el. Pa!